bine ați venit sau revenit pe canalul meu. Astăzi vom croșeta acest tutorial de dantelă ajurată. Dar pentru început vreau să vă mulțumesc pentru activitate și să vă îndemn, cei care nu sunteți abonați, abonați-vă, puneți like, comentați și distribuiți tutorialele mele. Deci am lucrat cu acest fir de ață și cu acest număr de cârlig. Pentru început vom lua ochiul de lucru, după care vom croșeta în jur de 20-25 de ochiuri de lanț cu rezervă. Deci eu am aici în jur de 25 de ochiuri de lanț. Buclă pe cârlig și numărăm 1 punct, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și în punctul 8 fixăm primul picioruș dublu din următoarele 3. Deci 1 în următorul punct pe lanțul de bază, picioruș dublu 2, în următorul punct picioruș dublu 3. Așa, urmează 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3. Pe lanțul de bază, un punct, 2 și în punctul 3 lucrăm un punct alunecat. Așa, după care alte 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3. Buclă pe cârlig și aici un punct, 2, în punctul 3 picioruș dublu 1, în următorul punct picioruș dublu 2 și în acest punct picioruș dublu 3. Acesta este primul rând din tutorialul nostru. Continuăm mai departe cu 3 ochiuri de lanț pe partea aceasta. 1, 2, 3. Întoarcem lucru, buclă pe cârlig, în acest punct fixăm picioruș dublu 1 și în următorul punct picioruș dublu 2. Urmează 5 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5. Buclă pe cârlig și venim aici unde avem 3 puncte. Vom lucra 3 piciorușe duble, în fiecare punct câte unul. Deci 1, în următorul punct picioruș dublu 2, în următorul punct picioruș dublu 3. Așa, acesta este rândul 2 din tutorialul nostru. Urmează 6 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Întoarcem lucru, buclă pe cârlig și avem în față 3 puncte. Lucrăm 3 piciorușe duble, în fiecare punct câte unul. Deci 1, în următorul punct picioruș dublu 2 și în următorul punct picioruș dublu 3. Acum urmează 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3 și undeva în mijlocul acestui lanț, exact în acest punct, lucrăm un punct alunecat. Așa, 1, 2, 3 ochiuri de lanț, buclă pe cârlig și avem în față 3 puncte. Lucrăm 3 piciorușe duble, fiecare punct câte unul. Deci 1, în următorul punct picioruș dublu 2 și în următorul punct picioruș dublu 3. Așa. Deci, acum când am lucrat aceste rânduri, 1, 2, 3,
Pe partea aceasta vom croșeta 6 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Întoarcem lucru, buclă pe cârlig, avem în față 3 puncte, lucrăm 3 piciorușe duble, în fiecare punct câte unul, deci 1, în următorul punct picioruș dublu 2, în următorul punct picioruș dublu 3. Urmează 5 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5. Buclă pe cârlig și venim aici unde avem 3 puncte, croșetăm 3 piciorușe duble, în fiecare punct câte 1, 1, în următorul punct picioruș dublu 2 și în următorul punct picioruș dublu 3. Așa. Mai departe urmează deja pe partea aceasta 6 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5, 6, întoarcem lucru, buclă pe cârlig, avem în față 3 puncte, vom lucra 3 piciorușe duble, în fiecare punct câte 1, deci 1, în următorul punct 2 și în acest punct picioruș dublu 3. După ele urmează 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3. Venim aici, undeva în mijlocul acestui lanț, exact în acest punct, lucrăm un punct alunecat. 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, buclă pe cârlig și aici avem în față 3 puncte. Lucrăm 3 piciorușe duble, 1, în următorul punct 2 și în acest punct picioruș dublu 3. Așa. Mai departe, din acest semicerc vom croșeta 12 piciorușe duble. Imediat începem. Deci, 1 direct de sub lanț, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 și 12. Deci, mai reamintesc o dată că dacă începem de la acest picioruș, primul din acest semicer, până la ultimul, trebuie să avem 12 la număr. Acum, venim în acest punct și lucrăm un punct alunecat, fixând detaliul nostru. Uitați! Mai departe, puțin înaintăm. În următorul punct lucrăm al doilea punct alunecat, aici al treilea punct alunecat și în acest punct al patrulea punct alunecat. Deci, uitați, am înaintat. Urmează 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3. Întoarcem lucru, buclă pe cârlig, așa, aici, un punct în punctul 2, picioruș dublu. 3 ochiuri de lanț după el, 1, 2, 3. Buclă pe cârlig, un punct în punctul 2, picioruș dublu. 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3. Buclă pe cârlig, un punct în punctul 2, picioruș dublu. Așa,
Acum am ajuns în centru. Urmează 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, buclă pe cârlig și aici imediat în următorul punct picioruș dublu. Doar aici. Urmează 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, buclă pe cârlig și iarăși un punct în punctul 2, picioruș dublu. 3 ochiuri de lanț, buclă pe cârlig, un punct în punctul 2, picioruș dublu. 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, buclă pe cârlig, un punct în punctul 2, primul picioruș dublu pe acest segment, așa. În următorul punct urmează al doilea picioruș dublu și în următorul punct al treilea picioruș dublu. Lucrăm pe banda de bază. 5 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5, buclă pe cârlig și mergem aici unde avem 3 puncte, lucrăm 3 piciorușe duble în fiecare punct câte 1, deci 1, în următorul punct 2 și în acest punct picioruș dublu 3. Așa, ne întoarcem la elementul floral și numărăm piciorușele. Dacă numărăm pe acest segment, aici, deci pornim de la acest picioruș, 1, 2, 3, 4, 5, 6 la număr și peste tot câte 3 ochiuri de lanț între ele. Mai departe, 6 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Întoarcem lucru. Buclă pe cârlig, avem în față 3 puncte, urmează 3 piciorușe duble, în fiecare punct câte 1, deci 1, în următorul punct picioruș dublu 2, aici picioruș dublu 3, așa. Acum urmează 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3. Și iarăși în mijlocul acestui lanț, în acest punct, lucrăm un punct alunecat, după care 1, 2, 3 ochiuri de lanț, buclă pe cârlig și avem în față 3 puncte. Vom lucra 3 piciorușe duble, în fiecare punct câte 1, deci 1, în următorul punct 2 și în acest punct picioruș dublu 3. Așa. Acum acest rând pe elementul floral urmează 1, 2, 3, 4 ochiuri de lanț, buclă pe cârlig în punctul piciorușului dublu din rândul precedent, picioruș dublu aici. Alte 4 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4. În punctul piciorușului dublu din rândul precedent, picioruș dublu aici. 4 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4. Picioruș dublu în acest punct. 4 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4. Picioruș dublu în acest punct. 4 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4. Picioruș dublu în acest punct. 4 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4. Picioruș dublu în acest punct. Așa. Și ultimele 4 ochiuri de lanț pe acest segment. Deci, 1, 2, 3, 4. Și exact în acest colț
vom lucra un punct alunecat, agățăm doar 2 fire să fie mai trainic. Așa. Uitați cum arată acest rând pe acest segment. Urmează un ochi de lanț și întoarcem lucru. În primul spațiu aici, primele 3 piciorușe scurte de sub lanț. 1, 2 și 3. 4 ochiuri de lanț în sus. 1, 2, 3, 4. Venim aici, agățăm 2 fire și lucrăm un picot modificat. Tot aici, alte 3 piciorușe scurte. 1, direct de sub lanț. 2 și 3. Trecem la următorul spațiu cu primele 3 piciorușe scurte. 1, 2 și 3. 4 ochiuri de lanț în sus. 1, 2, 3 și 4. Venim aici și lucrăm un picot modificat. Tot în acest spațiu, alte 3 piciorușe scurte. 1, 2 și 3. Mai arăt o dată în următorul spațiu. Deci, primele 3 piciorușe scurte. 1, 2 și 3. 4 ochiuri de lanț în sus. 1, 2, 3, 4. Venim aici și lucrăm un picot modificat. Și tot în acest spațiu, alte 3 piciorușe scurte. 1, 2 și 3. Foarte simplu acest rând pe acest segment. Mai departe vom croșeta rândul până în capăt, deci în aceste spații vom lucra piciorușe scurte cu picouri modificate și puțin pe banda de bază vom croșeta. Deci uitați, am lucrat până aici, voi număra picourile modificate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 la număr și acum trecem pe banda de bază. Uitați cum trec eu. În acest punct lucrăm un punct alunecat pentru a înainta puțin. După el 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Buclă pe cârlig. În următorul punct picioruș dublu 1 și în celălalt punct picioruș dublu 2. Urmează 5 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5. Buclă pe cârlig și avem în față 3 puncte. Vom croșeta 3 piciorușe duble în fiecare punct câte unul, deci 1, în următorul punct 2 și în acest punct picioruș dublu 3. Așa, deci la această etapă avem primul raport de dantela noastră ajurată, finisat. Acum lucrăm rânduri în direcția aceasta pe banda de bază. Uitați, am lucrat aceste rânduri, le voi număra desigur. Așa, pornim de la acest rând. 1, 2, 3, 4, 5, 6 la număr. Aici am lucrat 6 ochiuri de lanț, am întors lucru, am venit cu un rând în direcția aceasta, iarăși 6 ochiuri de lanț și am lucrat un rând în direcția aceasta până aici. Deci, acest spațiu este exact acest spațiu de la primul raport. Venim mai departe cu piciorușe duble până aici, exact ca acesta, apoi câteva puncte alunecate și venim cu un rând în direcția aceasta până aici, exact ca acest rând. Mai departe venim cu alt rând până în acest punct, exact ca acest rând. Deci, uitați,
mai avem puțin și finisăm raportul 2, doar că trebuie să le legăm între ele pentru o mai bună fixare. Așa, un ochi de lanț pentru a urca puțin, întoarcem lucrul. În primul spațiu aici urmează 3 piciorușe scurte, direct de sub lanț. 1, 2 și 3. 2 ochiuri de lanț. 1, 2. Întoarcem lucrul. Aici, între ele, avem aceste rânduri. Deci 1, 2 și 3. Buclă pe cârlig și la rândul din mijloc introducem cârligul, scoatem firul de ață și îl trecem doar prin 2. Stop. Așa. Venim la primul picot modificat din raportul 1, scoatem firul de ață, așa, și îl tragem și prin astea 2. Așa, uitați. Un ochi de lanț și întoarcem lucrul. Aici, în acest spațiu, vom lucra un picioruș scurt fixând detaliul nostru. Așa, uitați ce bine ne-a ieșit această legătură. Mai departe, în acest spațiu, alte 3 piciorușe scurte. 1, 2 și 3. Vă mai arăt odată această legătură. Este perfect. Trecem la următorul spațiu și lucrăm primele 3 piciorușe scurte, direct de sub lanț. 1, 2 și 3. 4 ochiuri de lanț în sus. 1, 2, 3, 4. Venim aici și lucrăm un picot modificat și tot în acest spațiu alte 3 piciorușe scurte. 1, 2 și 3. Deci, deja este clar, am făcut această legătură și mai departe vom lucra piciorușe scurte cu picouri modificate în toate aceste spații și vom merge cu un rând pe banda de bază până în acel punct. Uitați, am finisat aici aceste 2 rapoarte. Este un tutorial foarte reușit și se aranjează frumos. Deci mai departe, iarăși vom lucra rânduri pe banda de bază atât cât trebuiesc, pentru că aici vom avea un al 3-lea raport exact ca acesta sau ca acesta și tot așa înaintăm lungimea de care avem nevoie. Eu desigur am făcut o bucată mai mare să vă arăt cum se privește acest tutorial. Acesta este fața lucrului. Este un tutorial foarte ușor. Așa, uitați. Imediat vă arăt și partea cealaltă care eu zic că este spatele lucrului pentru că un pic se deosebește în zona picourilor modificate și a piciorușilor scurte. Deci, acesta este fața lucrului. Vă îndemn și pe voi să lucrați acest tutorial și să-l aplicați oriunde vreți voi pentru a înfrumuseța lucrările voastre. Deci, eu vă mulțumesc pentru că suntem împreună pe acest canal. Vă îndemn în continuare să rămâneți, să puneți like, să comentați, să vă abonați cei care nu sunteți abonați și vă las aici alte linkuri de pe canalul meu. Treceți acolo și lucrați frumos. Vă doresc succes și vă aștept și data viitoare cu un alt model.